Canel. Să zice Canel. Am rămas cu spaniola, la uite de euro aici. A, dacă aș avea și bani, aș intra în el. Așa, aici am filmat și pe aici. Am văzut un stand cu niște parfumuri frumoase data trecută. Și mi-a luat ochii, uite, inima de aur. Sunt așa inima mea. Vezi? Și asta, am zis să trebuie să îmi plătesc ochii. Deși am mai plătit și data trecută, tot cu aceleași chestii. Cu o fel de... Uite și aici la ghirlandă, mi-a plăcut la parfumuri. Uite cum arată. Eu nici nu îndrăznesc să le ating. Doar mă uit. Uite. Asta nu. Lumea, nu? Și asta. O decorat frumos, așa. O făcut frumos de Crăciun, cu zăpadă, cu din asta. Să vede frumos. Habar n-am cum era să fie asta. Nu pot să spun. Dragi, mai cade și ăsta, mă încere bani pe... Nu mai... Și vitrină, și chestia asta am filmat-o. De frumoasă tare. Nu știu cum se vede, dar... arată super. Uite, eu îl vreau pe ăsta. De aici. Uite ce sticlă frumoasă. Nice. Uite-mă și pe mine. Chechua. Hello, Chechua. Thank you for being here. Thank you, my friend. Welcome to my life. Let's see some nice things. And expensive too. Să nu îngărâm ceva cu sacul, am sacul în spinare. Că aici rămân. Un parfum de ăsta costă... Atâta cost eu, cât un parfum din ăsta. În fine, și vitrina asta de la Guerlain mi-a plăcut și aici am făcut short. Uite cât e de frumos, cât de mișcă de curat. Lux. De vanilie. Vreau să-mi iau o măsuță frumoasă care se îndreptea. Bine, și la parfumurile astea am făcut... Tot așa se numește aici, Galeria Canalejas. Așa, și la astea le-am făcut short. Când am văzut ultima oară... Nu știu ce sunt. Asta. E lumânare. A ver, miroase? Nice. Miroase frumos, ce să zic. Asta era mișto pentru fiimea mea. Asta. Super, nu știam că sunt lumânări. Așa. Mapa toamnă. A ver, pe asta nu le-am văzut. Ce lumânări drăguțe. Dar pune și prețul așa ca chestie. Nu pune de mult în preț. Gambatista Vali. Bun. Uite cum arată. Mamă, cu miros astea. Sunt în galeriile Canalejas, ca să fie. Ia uite ce parfum. Cum de garson. Nu știu unde am văzut eu ce parfum. Ia să ne miros. Cu asta o iau, că pot să... Nice. Să miros. Dar nu știu unde e...